Salut și bine v-am regăsit la un nou episod din Biho Pro. Și o să mai ne jucăm harta. Auziți, m-am antrenat pe harta asta și să zicem așa, dacă o reușesc să fac și nu mor niciodată, îmi dați like. Vrei să facem așa? No? Yes, yes. Așa. Și... hai că ar fi ceva dacă am pierde fix aici și am pierde pariul. De fapt, să jucăm pe asta și pe asta, să văd. Trebuie să aștept o vai. Ce e acolo? My God, n-ați văzut nimic. Opa! Mamă! Dar ce-mi tot trimit? O să le văd eu mai târziu. La 10 like-uri vă zic ce am scris și ei la fel. Nu. Na, cred că am pierdut pariul. Dar am zis la mapa aia, nu la asta. Nu. Am ținut de pe... da. Bine, vai. Ia că după aia pot să fac troll. Nu. Mamă. Jucăm pe asta. Pe alta. Asta e enervant rău. Asta că mereu la una tot cădeam și n-am mai reușit. Și era ușoară. Mamă. Fix la asta. Vedeți? Ce să fac? Mamma mia, e bună. Deci pe asta mă descurc. Să auzi mai aproape alea. Și trebuie să mă opresc. Mamă. Mamma mia, de bună. Mamă. E destul de grea. Pac. Nu. Oh my God. O brawler să fie pe Brawl Stars. Să-l cheme așa, de Luț de Mari și să zică când moare, hai sus. Și când câștigă să zică, oh my God. Oh my God, de Luț de Mari. Mamă, da, harta asta e grea. E foarte grea. Pac. Macac. Trebuie să ai tensiune 900 ca și mine dacă vrei să câștigi ăla. Mamă, ia câinele.
Deci uitați-vă, deci harta asta o vedeți cum arată și numai uitați-vă la asta, e la fel. Deci easy busy în picioare like a boss. Pe asta. Mai știu că nu mai văd nimic. Pac, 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 pac. Era să dau. Deci am dat cu capul. Atât a fost pentru asta.